Salutare toată lumea și bine am găsit la un episod de Brawl Stars. În episodul de astăzi am făcut Prestige 1 pe Poco și am zis să fac un videoclip în care să vă arăt unele din meciuri mai de pe la final, din live. Evident, dacă doriți să vedeți toate meciurile, acesta este canalul de YouTube în cazul în care vreți să aruncați un ochi pe acolo, iar acesta este live-ul. Îl voi pune și în descriere, așa că vă aștept aici. Eu am încercat din edit să-l fac mare ca să se vadă ca lumea pentru video și am încercat să pun și sus acea bară cu câți brawler mai îs, cine a murit și câte runde mai îs pe knockout, cu opacitate mai mică totul se vadă și în spatele ei. Acum eu cred că m-am descurcat destul de ok în edit, așa că vă las cu videoul și cu meciurile. Pa, pa! Bine. Bă, lasă-mă cac în tureta lui ăsta. Avem pe Mortis și pe Mortis. Auci. Trei, doi, unu. Da, vino dracu! Bă, rog, proste. Bă, ce pui mei? Ok, nu știu ce Dumnezeu a încercat să facă unul mei și să sară kit pe unul din noi. Ok, cam asta a fost meciul. Mă rog, runda, de fapt, cum mai avem un rând lângă el. Cine da cu boți, bro? Mersi de like. Nu trebuia să dea, nu. Nu te apropia de mine. O să sară. Sau stai aici măcar dacă... Cred că trebuia să-mi dau... Bravo, mă, bravo. Băi, ești deștept, rău.
strâns. N-ajung până la ăla. Fier Poco. Nu limerește-l odată. Ăsta e prost. Doamne, să fac un thumbnail pentru live. Un pic așa să mă bag în Damian, sincer. Din motive clare. Perfect. Perfect. Ultimele meciuri. Nu pot să-l ajung, bă, frate. Bă, dar mi-aș picioarele că nu pot să ajung la el. M-am apucat să dau ultimata, bro. Și am apăsat pe ea. Hai pe coleg. Mă duc eu să bag pe ăsta. Intra botul. Bun. Nu văd de aici cum e ce fac. Da, a murit. Lipsea și eu o parte din rundă și muri. Cred că mai mult pentru că s-au spart toate bușurile astea. N-am cum. Dacă voi dați ultimatele, le dați random pe mijlocul hărții, cum Dumnezeu vrei să-l omoare? Cum? Dă-i, hai pe naiba să te ia.
greu să ajung aproape de ei, că sunt toți de distanță mare. Unde dai auto-aim-ul? Măi, să-ți f***im handicapat. Asta dracu știe. Unde? Totul murit om. 988. Și cred că practic da, dacă e ori 2, acum am făcut prestigiu. Și acum suntem în meciul de prestij, băieți. Până acum am făcut, am luat doar fazele de pe live. Acum o să fac special pentru episod, pentru că vreau să pun. Prestigiul pe Poco nu e ușor să faci. Bine, nici foarte greu. Cineva aici jos? Nu e nimeni aici jos. Perfect. Da. Și aia mai are o viață, cum ar veni. Dă-i în turetă dacă vrei să nu te omoare. Ok. Și asta a fost prima rundă și acum a doua rundă pentru prestij. Mamă, ce fain e aici. Da, dacă îmi făceam și ultimata era și mai fain. Ok, cred că va trebui să scap de aici. Dă-i! Bine, mă! Mamă, ce play a fost pentru Prestige 1! Dar, în sfârșit, avem Prestige 1! Și am dat cel mai mult damage cu Poco. Păreri? Prestige 1 pe Poco! Mamă, în sfârșit! Și se învârte el, adică invers se învârte de fapt. Prestige 1! Și avem prestigiul pe domnul nostru Poco. În sfârșit. Ok, și acum ca să nu pierdă la de trofee, voi da meciurile cu Colette, am zis. Ok, ca să mai am 16 minute de trofee, de trophy boost, dar cam atât ar fi și episodul de azi. Eu vă zic la revedere, o zi frumoasă, noi ne vedem și ne auzim data viitoare. Dacă vreți să vedeți meciurile mele cu Colette care se vor întâmpla acum, intrați pe live. Pa, pa!